În veci cânta voi că-s fericit, acum prin Iisus sunt mântuit, doar că nici eu și nici unul dintre noi nu suntem mântuiți de unii singuri. Avem așa de mare nevoie de comunitatea bisericii și suntem așa de binecuvântați că astăzi suntem la oaltă, într-o țară în care este pace, suntem fără mască, nu suntem doar în transmisie video dintr-un pod sau dintr-o mașină, ci ne putem vedea față către față. Și pentru că sunt plin de energie după ziua de ieri la întâlnirea cu copiii, vă rog să vă uitați în stânga și în dreapta, dați mâna cu cel de lângă dumneavoastră și bucurați-vă că vedeți cerul în cel de alături. Sunteți singuri? Iarăși problema de dioptrii spirituale. Cartea aceasta este povestea împăratului care își caută o soție pentru fiul său. Dar cât de multă trudă a trebuit marele împărat să depună pentru ca mireasa să se nască, cât de multă trudă a trebuit să depună pentru ca mireasa pregătită pentru fiul său să-și păstreze credincioșia, să-și ducă până la capăt credincioșia. Și încă nu suntem la capăt, încă nu am ajuns acolo la nuntă, dar astăzi și prin studiul pe care îl facem, nădăjduim că facem un pas în plus înspre a deveni și mai mult o mireasă fără pată și fără zbârcitură pentru fiul marelui împărat. Și spun asta cu speranță, pentru că suntem înaintea unui capitol despre care la o primă lectură, mai ales dacă luăm așa capitol cu capitol pe cartea Genezei, când ajungem în capitolul 20 din această carte, am spune că avem nevoie de acest capitol ca de sare în ochi. Poate ar fi fost mai bine la o primă lectură, am spune noi, să nu fi fost trecut acest capitol pe paginile Scripturii. Dar cu siguranță că nimic nu este la întâmplare. Și dacă Dumnezeu a vrut să-l avem, cred că avem lucruri de învățat din acest capitol. Dacă ne uităm puțin la modul în care este construită viața lui Avram, pentru că suntem de, nu știu câte luni, cred că de vreo 8 luni am început cartea Genezei și abia în capitolul 20 am ajuns, și stăm de ceva vreme în dreptul vieții lui Avram, încă nu am epuizat-o și gândiți-vă că cea mai mare parte a Genezei ne vorbește de viața lui Iacov, deci încă nu am ajuns acolo la miezul problemei. Dar dacă ne uităm la cele 14 capitole care descriu viața lui Avram, ne dăm seama că parcurgem o perioadă de 100 de ani din viața acestui om. Din momentul chemării din Ur și până când acesta pleacă la Domnul. Și avem primele 2 capitole, în jurul vârstei de 75 de ani a lui Avram, apoi puțin mai dificil să fixăm exact capitolele 14 și 15, dar după câteva detalii, știm că în 13 Lot și-a ales să-și întindă cortul până lângă Sodoma, era cunoscut în cetate și făcuse relații, ne gândim că au trecut câțiva ani și îl plasăm undeva în jurul vârstei de 80 de ani. În capitolul 16 știm sigur că Avram avea 86 de ani, după care se face un salt destul de mare de 13 ani până în capitolul 17 și urmează 18, 19, 20 și 21. Toate aceste capitole sunt în jurul anului 99-100 din viața lui. După care mai sunt date câteva repere și repere de vârstă. Știm, de exemplu, 22, știm vârsta lui
lui Avram din pricina lui Isaac, era suficient de mare să-și care în spate lemnele și așa mai departe. Pe măsură ce vom înainta cu studiul, vom vedea care sunt detalii exacte pentru vârsta lui Avram. Dar vedem că cea mai concentrată cantitate de text din viața lui, și anume 5 capitole din 14, sunt pentru anul 99-100. Și mai mult dintre acestea, primele 4 capitole, de la 17 la 20, probabil într-o perioadă de mai puțin de 3 luni de zile. 17 este tăierea împrejur, la o perioadă foarte scurtă de timp, poate câteva zile, îl vedem în capitolul 18 pe Avram că primește vizita lui Dumnezeu în forma a 3 bărbați. În aceea zi, capitolul 19, în care mijlocește pentru Sodoma și Gomora. Apoi capitolul 20, în care aș înclina să cred că Sara încă nu era însărcinată și bazat pe promisiunea că la anul ea va avea un fiu, putem spune că aceste 4 capitole sunt pe o perioadă destul de scurtă de timp, de maxim 3 luni din viața lui Avram. Înseamnă că Duhul Domnului ne pune să privim atent aici și este vorba despre momentul în care se promite sămânța și momentul în care se naște sămânța. Și vin noi detalii, de data aceasta din capitolul 17, legat de faptul că din Sara se va naște fiul promis lui Avram, așa că se cade să ne concentrăm și noi cu privirea și cu studiul în direcția aceasta. Dar haideți să intrăm efectiv în capitolul 20, cel pe care îl studiem astăzi. Avram, ne se spune, cadrul este destul de succint format în primele 2 versete ale acestui capitol. Avram a plecat de acolo în țara de miază zi, s-a așezat între Cades și Șur și a locuit ca străin în Gerar. Avram zicea despre Sara, nevastă sa, este sora mea. S-a temut să spună că este nevasta sa, ca să nu-l omoare oamenii din cetate din pricina ei. Abimelec, împăratul Gerarului, a trimis și a luat pe Sara. Acesta e cadrul trasat foarte pe scurt de Duhul lui Dumnezeu prin pana lui Moise, care a redactat cartea Genezei. Gerarul este undeva aici în partea stângă, îl putem vedea pe hartă. El vine din zona de est, de la Hebron, de la stejarul lui Mamre, și se duce înspre Gerar. Și ne întrebăm de ce începe efectiv așa capitolul, a plecat din locul acela și de ce anume chiar a dorit Avram ca să plece. Și ne întrebăm cum a ajuns Avram în această situație, pentru că capitolul 20 pare aproape tras la indigo cu capitolul 12, cu ultima parte a capitolului, când Avram se duce în Egipt din pricina foametei și acolo are aceeași poveste în care spune că Sara este sora sa, nu este soția, Faraon o ia pentru sine și țineți minte toată istoria acelui moment. Cum a ajuns Avram din nou în această situație? În primul rând, dacă suntem de acord cu faptul că cea mai mare parte din viața lui Avram se concentrează în jurul nașterii seminței promise, putem foarte lesne să ne dăm seama că dacă Dumnezeu a intenționat acel lucru, nici cel rău nu dormea. Și pornește un atac furibund împotriva promisiunii pe care Dumnezeu i-a făcut lui Avram. Și dacă până în capitolul 17 știam că Avram va avea un fiu, fiul promis în care toate familiile pământului vor fi binecuvântate, și cel rău a încercat în fel și chip să deturneze promisiunea aceasta, în momentul în care Dumnezeu mai adaugă un detaliu specific, din Sara, specific, la anul pe vremea aceasta vei avea un fiu, atunci cel rău își concentrează și mai mult atacul fix pe această direcție. Și așa se face că Sara ajunge din nou într-un context în care mai
ca promisiunea lui Dumnezeu să nu ia ființă, ca Fiul cel promis să nu se nască. Așadar, pe de o parte avem atacul celui rău. Pe de o parte, să ne amintim ultimul detaliu pe care îl aveam despre Avram din capitolul 19. Imediat ce Domnul, prin îngerii săi, a nimicit Sodoma și Gomora, în versetul 27 din capitolul anterior, citim: Avram s-a sculat a doua zi dis de dimineață și s-a dus la locul unde stătuse înaintea Domnului. Și a îndreptat privirile spre Sodoma și Gomora și spre toată câmpia și iată că a văzut ridicându-se de pe pământ un fum ca fumul unui cuptor. Cât de dezamăgit și speriat trebuie să fi fost Avram în momentul acesta. Am fost fascinați de mijlocirea pe care o făcuse înaintea Domnului pentru Sodoma și pentru Gomora. Am fost fascinați de inima lui și, într-adevăr, acolo am asistat la un proces în toată regula, la o curte de judecată. Aveam un acuzat, aveam un acuzator, aveam un judecător și lipsea doar avocatul apărării. Și Dumnezeu îl invită pe Avram să intre în rolul acesta de avocat al apărării. Acuzatul, Sodoma și Gomora. Acuzatorul, strigătul care ajunsese până înaintea lui Dumnezeu împotriva păcatelor care se săvârșeau în aceste cetăți. Judecătorul întregului pământ, venise el însuși să judece cauza aceasta și face invitația lui Avram să intre în rolul de avocat al apărării și face o pledoarie incredibilă. Nu vei putea tu, judecătorul întregului pământ, să nimicești pe cel bun împreună cu cel rău. Și Avram, după ce ajunge la cifra de 10 oameni buni care ar fi fost în stare sau suficienți ca să salveze cetatea de la nenorocire, se duce liniștit la culcare, fiind 100% convins că pentru a doua oară a scăpat Sodoma și Gomora. Dimineața, când a văzut fumul gros ridicându-se de peste cetățile nimicite, nu știa ce să mai creadă. Și a fost un moment foarte complicat, ca pentru oricare dintre noi care se roagă pentru un lucru cu credința cu care nu a mai făcut-o niciodată și aparent Dumnezeu dă un alt răspuns la acea rugăciune. Și cred că inevitabil Avram a început să se întrebe: Doamne, ce fel de Dumnezeu ești Tu? Și ce promisiuni îmi faci Tu? M-ai chemat să-mi dai o țară. Imediat ce am intrat în țara aceasta, a izbucnit o foamete. Ăsta e cadrul pe care dorești să mi-l oferi? Nu trece multă vreme și îmi spui că, da, știi, țara va fi a urmașilor tăi, dar peste 400 de ani, nu chiar acum. Înțeleg și partea asta. Acum te apuci să strici țara pe care promiți că mi-o dai, să nimicești cetăți, să transformi totul în foc, pucioasă și cenușă. Ce fel de Dumnezeu ești Tu? Doamne, și promisiunile pe care mi le-ai făcut. Dacă ne uităm la ce promisiuni îi făcuse Dumnezeu până atunci lui Avram, iată legământul pe care îl fac cu tine, vei fi tatăl multor neamuri. Sămânța ta va fi ca pulberea pământului, sămânța ta va fi ca stelele cerului, sămânța ta va fi ca nisipul mării. Toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Și iată, la vârsta de 99 de ani, cu promisiunea că încă nu s-a născut primul din toată pulberea pământului. Încă nu s-a născuse primul din cei care aveau să fie mai mare ca număr decât stelele de pe cer. Ce fel de Dumnezeu ești Tu? Și ce cu promisiunile astea pe care mi le faci? Și cred că un amestec de îndoială,
de teamă au intrat în inima lui Avram și așa se face că ajunge în Gerar, unde revine la o problemă pe care o avea încă de multă vreme. Mai mult decât atât, când Abimelec îi cere socoteală, de ce ne-ai adus nenorocirea aceasta peste țara noastră, pare că Avram face un soi de mărturisire și spune în versetul 13: când m-a scos Dumnezeu din casa tatălui meu, am zis Sarei, iată hatărul pe care ai să mi-l faci. În toate locurile unde vom merge, spune despre mine că sunt fratele tău. Noi citim în Evrei și cred că așa este, că prin credință Avram a ieșit din țara Ur și l-a urmat pe Dumnezeu, dar iată cât de complicat este procesul acesta. Nu a ieșit un supererou al credinței din Ur în urmă cu 25 de ani, ci un om care avea zone neacoperite de credință în viața lui. Deși el se încredea în Dumnezeu, deși Dumnezeu îi spusese ceva mai târziu, eu sunt scutul tău și nădejdea ta cea foarte mare, iată că Avram purta cu sine o portiță de scăpare. Oriunde vom merge, în orice loc vom merge, spune că ești sora mea. Apoi am citit despre cuvântul acesta, când m-a scos Dumnezeu din casa tatălui meu, și am căutat expresia m-a scos din casa tatălui meu și am găsit că câteva capitole mai înainte însuși Dumnezeu se definește așa: eu sunt cel care te-am scos din. Și aflu dintr-un articol un lucru foarte interesant, că în limba ebraică sunt 7 cuvinte care se pot traduce în română cu scos din. Unul are o conotație foarte, foarte negativă, care se folosește în dreptul animalelor care rătăcesc, în dreptul oamenilor care sunt seduși într-un mod păcătos și rătăcesc pe calea curviei, care se folosește atunci când un proroc face o prorocie mincinoasă și cei care ascultă rătăcesc în necunoaștere. Și fix cuvântul acesta de rătăcire, textul ebraic traduce cu să pribegesc, cuvântul acesta îl folosește Avram aici într-un mod nu foarte elegant la adresa lui Dumnezeu. Atunci când m-a scos și m-a făcut să pribegesc, ca și cum trebuia să mă descurc, să am grijă de mine, și de asta am recurs la șiretricul acesta între mine și la înțelegerea aceasta dintre mine și Sara. Era într-un moment foarte complicat al vieții sale Avram. Și așa se face că din nou ajunge într-o situație în care mai fusese anterior. Eu cred că orice credincios trece prin momente de genul acesta. Unii dintre noi au luptat înainte de a se întoarce la Domnul cu diverse păcate. Unii cu partea de curvie, cu băutura, cu pornografia, cu minciuna, cu bârfa, cu mai știu eu ce. Și ai un moment când se întâmplă o mare dezamăgire în relația ta cu Dumnezeu. Fie o persoană care ți era foarte dragă, un om pe care tu l-ai considerat un lider spiritual pentru tine, auzi că a căzut într-o nelegiuire. Și de multe ori, o astfel de dezamăgire renaște păcate vechi în viața celui care trece printr-un astfel de moment. Fie se apucă din nou de băut, fie deschide din nou telefonul pe ceva ce nu este potrivit. Dar să ne ferească Domnul să fim în situații ca acestea. Iată însă că și marele om al credinței, Avram, față de care nu aș îndrăzni să spun absolut nimic rău. Și cum spuneam la un moment dat la grup, Lazar ajunge în sânul lui Avram și nu Avram în sânul lui Lazar. Este Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Avram ne dă modelul credinței mântuitoare,
datorăm enorm de mult acestui om pe care Dumnezeu l-a găsit, l-a cules dintr-o lume plină de idolatrie și l-a făcut tatăl unui popor atât de mare. Dar să lăsăm pentru o clipă pe Avram și să ne uităm la un alt personaj foarte interesant din acest capitol, din capitolul 20, și anume la Abimelec, omul cu inima curată. Este omul care este confirmat și apărat de Dumnezeu, apărat să nu păcătuiască împotriva lui Dumnezeu. Este omul care îi spune lui Dumnezeu, tot ce am făcut cu o inimă curată, și Dumnezeu îi confirmă lucrul acesta, eu știu că tu ai lucrat cu o inimă curată. Este omul care se trezește, după întâlnirea din vis cu Dumnezeu, se trezește dis de dimineață. Aceeași expresie pe care o citisem la Avram în capitolul anterior, că s-a trezit dis de dimineață și s-a uitat înspre Sodoma și Gomora, iată că și Abimelec s-a sculat dis de dimineață, a chemat pe toți slujitorii săi și le-a spus tot ce se întâmplase. Și oamenii aceia au fost cuprinși de o mare spaimă. Iată ce om care rezonează așa de ușor la mesajul pe care Dumnezeu îl aduce, iată ce oameni avea la curtea sa, pentru că toți se tem de ceea ce Dumnezeu anunțase că se va întâmpla. Și ce inimă are? Dumnezeu îi spune că să dea înapoi pe nevasta lui Avram, dar Abimelec nu face doar atât. Abimelec a luat oi și boi, rob și roabe și le-a dat lui Avram și i-a dat înapoi și pe Sara, nevastă sa. Mai mult decât atât, Abimelec îi dă 1000 de arginți Sarei, implorând parcă pe Avram, te rog ca de azi înainte niciodată să nu o mai numești sora ta. Uite, eu dau zestrea de nuntă, pun la bătaie zestrea de nuntă, de acum ea să fie soția ta. Și pentru Avram, până la finalul vieții Sarei, ea rămâne soția lui Avram. Și în momentul în care ne este descrisă îngroparea Sarei, ne se spune că Avram a îngropat pe nevasta sa, nu se spune că a îngropat pe sora sa. Un om cu o inimă foarte, foarte curată înaintea lui Dumnezeu și în relaționarea cu oamenii. Dar mai mult decât Abimelec, aș vrea să ne uităm la cum se raportează Dumnezeu la relația cu prietenul său Avram. E adevărat, din punctul meu de vedere, sunt destul de împărțite părerile, din punctul meu de vedere, Avram a dat cu ăștia în gard în capitolul 20. Amintiți-vă că l-am lăudat în capitolul 14 că avea o forță militară incredibilă de puternică în zonă. Putea să-și ia în stăpânire prin forță toată țara pe care o promisese Dumnezeu, dar a înțeles că nu aceasta este calea. Amintiți-vă că poate ne-am hazardat când am spus o cifră că spre 1000 de oameni din casa lui au fost tăiați împrejur în capitolul 17. Deci vorbim de o forță din toate punctele de vedere în zonă. Mai mult decât atât, Dumnezeu îi promisese, am trecut de momentul în care Dumnezeu i-a spus Avram, eu sunt scutul tău și nădejdea ta cea foarte mare. Și iată-l din nou în căile vechi în care nu ar fi trebuit să umble. Dar cum se raportează Dumnezeu la prietenul său? Înțelege exact momentul critic în care se afla Avram și nu-l lasă acolo, ci face tot posibilul pentru reabilitarea sa. Creează contextul cu boala care lovește casa lui Abimelec, pe Abimelec însuși și pe cei din casa lui, și îl invită pe Avram, pe care îl numește pentru prima dată aici, îl numește proroc, să se roage pentru Abimelec și pentru cei din casa lui pentru tămăduire, pentru vindecare, spunându-i în felul acesta, deși tu crezi că eu nu ți-am ascultat rugăciunea de mijlocire pentru Sodoma și Gomora, să știi că pentru mine rugăciunea ta este foarte importantă. Eu am nevoie ca tu să mijlocești pentru oameni. Îl înalță, iată-l plecat din nou pe Avram
plin de daruri, plin de bogăție, alți robi și roabe, turme și așa mai departe. Îl pune cumva pe Abimelec să-i pună la dispoziție toată țara sa. Așează-te unde dorești. Este foarte ciudat, măcar la o primă lectură, foarte ciudat că îl vedem pe Avram care făcuse o boacănă, că i-a pus el să se roage pentru cel care lucrase cu inima curată. Totuși, Dumnezeu își leagă planurile. El avea un legământ cu Avram și legământul acesta trebuia dus mai departe. I-a creat cadrul de mărturisire, cum spuneam. A putut să spună de 25 de ani umblu în desaga mea cu problema aceasta. Pe unde mă duc, i-am spus Sarei să spună că este sora mea. Și îl vindecă, în adevăratul sens al cuvântului, îl vindecă pe Avram. Dacă am fi scris noi cartea Genezei, am fi vrut, eu cel puțin, aș fi vrut ca din Geneza 18, nici nu m-ar fi interesat prea mult partea cu Sodoma și Gomora, să fi mers în 21 și 22. Dar probabil nu ar fi ajuns Avram în capitolul 22 să spună Domnul va purta de grijă dacă nu ar fi trecut prin istoria aceasta din capitolul 20. Aici sufletul lui a fost smerit, a înțeles cât de mic este în comparație cu un Dumnezeu atât de mare, a înțeles cât de sfânt este Domnul, a înțeles cât de mult îl prețuiește Domnul. Și cred că era absolut necesar capitolul acesta. Și da, era necesar și pentru noi. Dacă noi suntem într-o situație ca lui Avram, să știm cum ne privește Dumnezeu, dacă ne întoarcem la El, și dacă cineva care e lângă noi ajunge într-o situație ca lui Avram, noi să îl tratăm așa cum Dumnezeu l-a tratat pe prietenul său. Înainte de a acuza, înainte de a trage linia. Și spun pentru mine, în primul rând, lucrul acesta, mă găsesc un expert în a trage linii în dreptul oamenilor, iar capitolul acesta cred că este un capitol de vindecare pentru inima mea. Și poate se vor găsi, măcar încă 5, măcar încă 10, care să fie avut nevoie de acest capitol. Așa că îi mulțumesc Domnului că l-a așezat pe paginile Scripturii. Îi mulțumesc Domnului că nu a ascuns lucrurile acestea din viața lui Avram și că le-a făcut vizibile și mi-a făcut și mie posibilitatea să am acces la învățătura aceasta. Amin.